Bună seara, doamnelor, domnilor, sunt Elena Guțu, vă invit să urmăriți o nouă ediție a emisiunii Obiectiv Comun. Mânați de conflicte armate, milioane de oameni își abandonează casele în căutarea unei țări mai sigure. Potrivit datelor ONU, peste 65 de milioane de persoane din toată lumea se confruntă cu această situație. Despre politica în domeniul migrației a Republicii Moldova cu privire la refugiații din Orientul Mijlociu și capacitatea statului de a oferi protecție juridică și asistență socială acestor oameni, discutăm astăzi la Obiectiv Comun. Pentru început, vă invit să urmărim un reportaj despre Walid Shmaya, refugiat din Irak din 2003. Ulterior, revenim la discuții. Pieptenele, foarfecele și fixativul de păr sunt instrumentele de lucru ale lui Walid Shmaya. Nu este ocupația la care a visat o viață, dar cea care îi oferă siguranța zilei de mâine. În 2003, atunci când a fugit din Irak și a ajuns în Republica Moldova, avea un singur scop: să fie liber și protejat în regimul din țara natală. Am fost închis, am fost bătut din cauza la partida care a fost, am fost urmărit, am fost reținut acasă, adică nu pot să ies în altă parte, trebuie să semnez la sector de poliție fiecare zi. Am avut situație foarte grea. Sincer, nu eu singur am ales Republica Moldova. Am avut niște situații că trebuie să părăsesc țara, dar numai să nu mă întorc înapoi în Irak. Pentru că știu, în Irak, dacă mă întorc înapoi, înseamnă probleme. De frica de a fi persecutat și terorizat, Walid și-a lăsat familia în Irak și a căutat o cale de a se salva de regim. A încercat să-și găsească un loc de trai și să se angajeze în Iordania, dar după mai multe încercări eșuate, bărbatul a ales următoarea destinație, Republica Moldova. Acum 17 ani a cerut azil și a primit statut de refugiat. Am rămas fără document, fără nimic. Atunci am cerut azil politic și am stat din 2003, în 2005 am primit statut de refugiat și am trăit viața aici în Moldova. Există o deschidere mai mare a populației locale față de refugiați decât, de exemplu, în alte țări de regiune. Poate este datorat specificul nostru cultural și național. Din acest punct de vedere nu sunt probleme cu integrarea. În 2 luni a învățat limba română, a făcut cursuri de frizer și s-a angajat. A schimbat câteva locuri de muncă, apoi a înțeles că vrea să-și deschidă propria afacere. Mai întâi a muncit pe cont propriu, apoi a întâlnit-o pe Mariana. Acum sunt o familie și dezvoltă împreună o afacere. El este așa o persoană, el nu așteaptă cineva să-i dea, nu așteaptă să fie ajutat. Sau, nu, el și-a pus un plan, el vrea să îndeplinească, el face. Îi merge, nu merge, mai încearcă o dată. Bărbatul depune mult efort să-și facă munca la cel mai înalt nivel și să se simtă acasă în țara care i-a oferit protecție. Drept răsplată, cei care ajung să beneficieze de serviciile lui devin clienți fideli, iar unii chiar prieteni apropiați. Din 2005 am clienți chiar și până acum mai vin la mine. Și chiar sunt clienți care au plecat peste hotare când vin în Moldova, adică nu, imediat mă sună pe mine să vină aici, să mai bem cafea, să mai livrezez. Mi-a fost foarte interesant să privesc lucrările lui și la dânsul tot timpul se poate încerca ceva nou. El nu se teme să apuce ceva nou și interesant. Frizuri avangardiste, ceva stilat, pentru dânsul asta este un lucru, cum spune el, s-a atașat foarte serios de acest lucru. Chiar dacă au trecut 17 ani, iar Republica Moldova se află la peste 3000 de kilometri distanță de Irak, teama de a fi persecutat îl urmărește și astăzi. Războiul a lăsat amprente dureroase asupra lui Walid Shmaya. Aici am primit tratament din cauza adică și până acum am vasculare la cap. Fiecare an trebuie să primesc tratament
că a fost foarte greu pentru mine și până acum, da, se întâmplă, adică uneori că poți să visezi. Cunosc situația că acum la fel nu este prea bună acolo, dar nu prea vorbim pentru că eu mă emoționez foarte mult și îmi fac griji pentru cei de acolo și el la fel se retrage, nu prea îmi povestește, pentru că mă știe cum sunt. În cei 17 ani de refugiu, Walid și-a vizitat familia din Irak de 2 ori. Deși dorul îl apasă și ar vrea să fie mai des alături de cei dragi, bărbatul spune că orașul Chișinău este acasă și locul unde se simte în siguranță. Mama mea, ea singură vrea că rămâne acolo și nu, dacă bine că lucrez, măcar de cât lucrez și asta de întorci înapoi înseamnă e problema mare. De atât că nu avem ce să facem. După vreo 5 ani a plecat singur pentru că a fost frică să mergem împreună. La noi fetița era micuță. Eu eram însărcinată când el a plecat. Pentru că să vadă care este situația acolo, că să putem merge împreună, să facem cunoștință cu părinții. Autoritățile locale și programele internaționale oferă suport juridic, social și medical refugiaților sau persoanelor care cer azil. Cu toate acestea, Republica Moldova rămâne o țară de tranzit pentru această categorie de persoane. Este o categorie de țări UE unde s-au format comunități mari de migranți din multe din aceste țări care acționează așa ca un factor de atracție pentru ei, plus refugiații se orientează către țările care au programe de asistență socială mai dezvoltate și de integrare mai dezvoltate. Walid este convins că în Republica Moldova este ușor de integrat și adaptat în condițiile în care ai un scop și muncești alături de cetățenii acestei țări. Pentru mine am înțeles că salariul pentru un moldovan care a crescut aici, s-a născut aici în Moldova, are salariu, adică în timpul acela are salariu vreo 1500 sau 2000 de lei. Nu e logic că eu vin aici cer de la Republica Moldova vreo 10.000 de lei. În Republica Moldova sunt peste 450 de refugiați, dintre care aproape 200 au cerut azil. Am revenit în studio, discutăm la această temă alături de invitații din această seară pe care am plăcerea să-i prezint. Alături de mine se află doamna Ecaterina Silvestru, consilier în angajare al Centrului de Caritate pentru Refugiați. Bună seara și bine ați venit! Îl salut pe domnul Oleg Palii, director executiv Centrul de Drept al Avocaților. Bună seara! Bună seara! Și o salut pe doamna Tatiana Ciumaș, șef secției Integrare și Acomodare a Direcției Azil și Integrare. Bună seara și bine ați venit! Stimați invitați, urmând o altă statistică potrivit datelor ONU, în fiecare minut un număr de 20 de persoane sunt strămutate din țările de baștină și ca urmare a persecuției sau a unui conflict armat. Este și realitatea pe care a trăit-o Walid, cel pe care l-am urmărit în reportaj. De aceea, pentru început, v-aș ruga să conturăm un portret al refugiaților din Republica Moldova, al persoanelor care au venit în țara noastră pentru a căuta refugiu și protecție. Domnul Palii. Păi ce să zic, refugiatul, cum s-a văzut și din reportajul anterior, vine nu de aceea că e foarte dor de Republica Moldova sau a văzut la televizor că este bine de trăit aici, vine de aceea pentru că nu poate să mai rămâie la el acasă. Din cauza războiului, din cauza persecuțiilor, din diferite alte motive și atunci ajunge unde ajunge. Când putem vorbi despre o integrare de succes? Practic, ceea ce am văzut în reportaj ne oferă un exemplu prin care un om a reușit să-și creeze aici și o familie, a reușit să se integreze și în câmpul muncii, a reușit practic pe toate palierele sociale. Este o realitate și pentru celelalte persoane care vin aici în Republica Moldova, inițial ca fiind o țară de tranzit pentru aceste persoane? Doamna Silvestru? Deci dacă să vorbim despre un refugiat în sensul convenției, adică o persoană care este într-adevăr refugiat și nu folosește țara drept o trambulină de tranzit spre Europa, atunci integrarea în sensul clasic, desigur, ar trebui să înceapă din prima zi cum a venit și ar urma o perioadă de acomodare, adaptare și după aceea procesul de integrare propriu-zis. După ce primește una din formele de protecție de la noi din țară.
Dacă ne referim la statutul juridic al acestor persoane, care este el? Pentru că este diferența dintre refugiat și solicitant de azil. Ne spuneți dumneavoastră, domnule. Deci, din momentul solicitării azilului, are statut de solicitant de azil, cu drepturi reduse comparativ cu refugiații și așa mai departe. Procedura de determinare a statutului de refugiat este examinată de Direcția Azil și Integrare a Biroului Migrație și Azil. Conform legii durează de la o lună până la 6 luni, perioada în care persoana se află în centru de cazare pentru solicitanți de azil, trece careva acțiuni de integrare inițială, cum a spus și doamna Silvestru, și după aia, după ce primește o decizie pozitivă și primește un statut sau o decizie negativă și urmează să părăsească teritoriul Republicii Moldova, doamna Ciumaș, ne putem execută aceste decizii. Ne putem referi la anumite politici naționale? Care sunt ele, de fapt, politicile naționale în ceea ce privește incluziunea refugiaților? Eu întâi aș spune că Biroul Migrație și Azil din cadrul Ministerului Afacerilor Interne este autoritatea responsabilă pentru implementarea politicilor în domeniul migrației și azilului. Dacă ne referim strict la domeniul azil, atunci ne referim la asigurarea implementării Convenției din 1951 privind statutul refugiaților și protocolul adițional, nemijlocită legii privind azilul în Republica Moldova, lege care parțial a transpus acquis-ul comunitar și practic experții internaționali sunt de părere că cadrul nostru este unul foarte bun în regiune și totodată vorbim despre legea privind integrarea străinilor în Republica Moldova, care se referă la politicile de integrare a beneficiarilor uniforme de protecție. Însă atunci când vorbim despre... Nu putem cataloga Republica Moldova din start drept o țară de tranzit. Cred că în viziunea noastră acest lucru depinde foarte mult de fluxurile migraționale, depinde foarte mult de situația din regiune, de conflictele internaționale, pentru că noi nu putem prognoza declanșarea anumitor conflicte în regiune. Același situație care a fost în Irak anterior sau situația conflictului din Ucraina, sunt situații care generează mutarea persoanelor, părăsirea locului de trai. Și în practica noastră, nu întotdeauna persoană care a venit în Republica Moldova, poate cu scopul de a o tranzita, avem garanție 100% că va pleca. Sunt cazuri de succes atunci când persoana decide totuși să rămână în Republica Moldova, alegând ca o țară de destinație. Fie a plăcut clima, fie s-a înregistrat o căsătorie pe teritoriu, fie și-a găsit un lucru bine plătit care îl mulțumește, fie pur și simplu este o asemănare foarte mare dintre țara de origine și Republica Moldova. Dacă vorbim despre statistic, noi avem acum în sistem circa 530 de persoane, dintre care 118 sunt în procedura de determinare a unei forme de protecție, sunt solicitanți de azil. Cifra pe ansamblu, parcursul ultimilor ani, nu a depășit în jur de 530-560 de persoane, fluctuații. Se schimbă doar țările de origine. La noi acum, la moment, țările top pentru solicitanții de azil pentru 2019 au fost Turcia, Bangladesh, a fost Siria, a fost Armenia, Azerbaijanul, India, Afganistan. Însă țările s-au schimbat, cum spuneam, în dependență de situația din regiune. Când am avut conflictul din Ucraina, am avut un flux din Ucraina. Când vorbim despre persoanele care sunt deja beneficiare unei forme de protecție, și acolo tabloul se schimbă, avem Siria, avem Ucraina, avem Afganistanul, avem Irakul, care sunt persoane care deja sunt cu o formă de protecție pe teritoriu. Doamna Ciumaș, care sunt acele criterii pentru care aceste persoane aleg să vină ulterior chiar în Republica Moldova? Motivele sunt diverse. Cum spuneam, persoana persoana decide să părăsească țara de origine, în primul rând trebuie să aibă surse dacă să ajungă la o punct final de destinație, dacă e îndepărtat, să zic, o țară unul din statele membre ale Uniunii Europene. Și tranzitul ăsta parcurs este și cu risc, mai ales atunci când persoana este însoțită de o familie. Familii, de exemplu, din Orient, ele sunt destul de numeroase, cu 4-5 copii și atunci riscurile sunt destul de mari. Și persoana când, de exemplu, când am avut situația cu conflictul din Ucraina, persoanele care au venit în Republica Moldova au fost majoritatea cei care aveau deja rude pe teritoriul Republicii Moldova, erau căsătoriți cu cetățenii Republicii Moldova sau legau strict o legătură de rudenie sau o prezență
experiență anterioară pe teritoriu. Când am avut conflictul din Irak, de asemenea au fost persoane căsătoriți cu cetățenii Republicii Moldova sau în cazul Siriei sunt persoane care au studenți, anterior au făcut studiile la medicină, la Universitatea Tehnică și deja cunoscând profilul țării noastre au decis să vină tot aici. Pentru că deja, din discuțiile care noi le purtăm cu ei, ei deja cunosc cum se comportă în societate, cunosc specificul, mâncarea, tradițiile, cultura Republicii Moldova și le este mult mai aproape. Au avut anterior o conexiune, o amintire legată de Republica Moldova, ceea ce a făcut... Și pentru ei asta e foarte mult contează din punct de vedere a confortului psihologic. Ați menționat și dumneavoastră despre această cale, despre drumul pe care de multe ori este însoțit de primejdei. Odată ce ajung în Republica Moldova, domnul Pali, care este genul de asistență juridică de care ar putea beneficia aceste persoane? Deci, noi, Centrul de Drept a Avocaților, suntem parteneri a Agenției ONU pentru Refugiați și în virtutea acestui fapt acordăm asistență juridică solicitanților de azil de la momentul exprimării de voințe sau din momentul solicitării azilului, fie la frontieră, fie pe teritoriul țării, fie în proceduri deja de îndepărtare de pe teritoriul țării, pentru că sunt și așa cazuri când persoana solicită azil pe ultima 100 de metri de aflare pe teritoriul Republicii Moldova. Îi asistăm în procedură de examinare a cererii de azil, îi asistăm ulterior, eventual în instanța de judecată, dacă primesc o decizie administrativă negativă. În cazul unei decizii pozitive, suntem cu ei pe parcursul mai multor ani până când ajungem la faza de naturalizare sau primirea cetățeniei Republicii Moldova și îi asistăm și în această procedură. Și ulterior perfectarea documentelor de cetățean al Republicii Moldova, de naștere, de căsătorie și așa mai departe și așa mai departe. Deci suntem cu ei de la momentul solicitării azilului și până când devin cetățeni cu acte în regulă. Pe lângă asistența juridică vorbim și despre o asistență socială. Doamna Silvestru, care este genul de ajutor pe care îl pot regăsi aceste persoane? Eventual chiar și în cadrul Centrului de Caritate? Da, Centrul de Caritate, așa cum și Centrul de Drept al Avocaților, este partener al Înaltului Comisariat ONU pentru Refugiați și desfășoară un complex de activități pentru a facilita integrarea de la început, adică pe parcursul cât persoanele sunt solicitanți de azil. Sigur că asistăm și mai departe, dar accentul punem anume pe solicitanții de azil. Organizăm cursuri de studiere a limbii română atât în centrul de cazare cât și în cinta Centrului de Caritate, consultanță în angajarea în câmpul muncii și monitorizarea legalității angajării, fiindcă nu totdeauna sunt angajați legal și deseori chiar și angajatorii puțin se folosesc de momentul că documentul acesta pentru solicitanți de azil este doar pentru o lună de zile și iau cu o perioadă de probă, după care nu vor să încheie un contract durabil de muncă, de angajare în câmpul muncii. Organizăm sesiuni de acomodare socioculturală, sărbătorile naționale, de asemenea noi avem și un centru comunitar unde femeile refugiate au un club care handmade, pregătesc câte ceva, sărbătoresc împreună sărbătorile naționale, o școală de vară pentru copii, etc. La moment avem și o voluntară din Franța care ne ajută la careva activități și preluând acum și niște activități de la altă organizație, Ave Copiii, avem asistență socială în teritoriu pentru fiecare dintre persoanele noastre. Despre activitățile de integrare socială și de asistență pentru refugiați, vă invit să urmărim și declarația directorului Centrului pentru Refugiați din Republica Moldova. Centrul de Caritate pentru Refugiați, asta este un partener a Agenției ONU pentru Refugiați și partenerii Birou Migrație și Azil. Noi avem diferite activități pentru refugiați și solicitanți de azil în Republica Moldova. Majoritatea activității noastre asta despre integrare. Când noi vorbim integrare, asta ce?
Integrare, asta limba, integrare, asta lucru, integrare, asta case, integrare, oamenii cine știe, cultura, tradiția, religia, țara nouă, de unde el a venit. Câte dumneavoastră știți, în Republica Moldova noi avem, nu așa e mult, număr refugiați și solicitanți de azil. La sfârșit de anul trecut, 31 decembrie, a fost registrarea actuală în Biroul Migrație, 423 persoane refugiați și cine are statut umanitar și 107 persoane, cred că este persoane solicitanți de azil. Oamenii vin din diferite țări, cu exemplu din Siria, din Afganistan, din Irak, din Sudan, din Bangladesh. El nu știe, nu limba de state, nu știe limba rusă, dar noi, 2 ore pe săptămână, să facem cursul limba de state la centrul de cazare, unde solicitanții de azil locuiește, și 2 ore noi facem lecția limba de stat aici la oficiul noastră. Acum oficiul noastră este mic, dar noi facem numai pentru copii și pentru femei, pentru persoane tânări. Noi avem alte activități. Să ajutăm împreună cu anofme, căutăm lucru. Pentru că oamenii nu știu limba, noi facem diferite întâlniri, diferite mase rotunde și căutăm soluția. Cum să putem să ajutăm pentru solicitanții de azil, cine nu știe limba, refugiat și solicitanții de azil. Majoritatea vine din țara musulmană. El are alte cultură, alte religie și noi facem diferite activități. Cu exemplu, noi facem activități marțișoară. Asta este un ceva foarte frumos, că asta este o tradiție foarte frumoasă în Republica Moldova. Desigur, noi facem organizăm diferite excursii la diferite muzee locale istorice, cu exemplu, Arhei Vechi, nu știu, Hâncu, Saharna, Sâpova, dar știți, asta este, de primul rând, este un loc foarte frumos, istoric pentru Republica Moldova și de altă, asta bine că oamenii știu despre cultura și tradiția și religia Republica Moldova. După ce am urmărit declarația dumnealui, estimați invitați, ne imaginăm care sunt genurile de activități pe care refugiații le întâlnesc în asemenea centre. Dar ce se întâmplă cu dânsii atunci când ies de sub tutela unor asemenea centre de asistență? Pentru că ne imaginăm că numai atunci începe acea incluziune în câmpul muncii, incluziune în sistemul de învățământ. Ce se întâmplă practic cu dânsii după această ghidare pe care o au în cadrul acestor centre? Eu cred că urmează să facem o distinție foarte clară. Noi avem solicitanți de azil și beneficiari de protecție internațională. Adică persoana a primit o formă de protecție în Republica Moldova, statut de refugiat sau protecție umanitară. Atunci când persoana este solicitant de azil, persoana are dreptul să stea în centrul de casare care este gestionat de către Biroul Migrație și Azil. Persoana se oferă loc de cazare și atunci cât pe parcursul examinării cererii de azil are dreptul să stea acolo gratuit. Centrul este susținut în întregime din bugetul de stat. În cazul în care persoana primește o formă de protecție, persoana are dreptul să solicite includerea în activități de integrare sau într-un program de integrare. Atunci intervine legea privind integrarea străinilor în Republica Moldova. Este un cadru care Republica Moldova l-a aderat în contextul liberalizării regimului de vize și are menirea de a facilita integrarea acestor persoane în societate.
În conformitate cu cadrul național, persoana poate solicita câteva activități de integrare, care sunt sesiuni de acomodare socioculturală, unde se realizează de către Biroul Migrației Azil în comun cu Ministerul Educației, Culturii și Cercetării, sesiuni care sunt organizate în Republica Moldova în muzee. Este o testare pentru a familiariza mai bine persoanele cu specificul, cultura, tradițiile din Republica Moldova, în special în Muzeul de Etnografie. Sunt cursuri de studiere a limbii de stat, care sunt efectuate de asemenea cu Ministerul Educației, Culturii și Cercetării, și asigurarea accesului la piața forței de muncă, care se realizează împreună cu Agenția Națională pentru Ocuparea Forței de Muncă. Ministerul Afacerilor Interne a inițiat acum, în contextul implementării acordului de asociere, modificarea cadrului legal în domeniul integrării străinilor. Acum guvernul se află la proces de examinare a acestui proiect și noi dorim să extindem puțin spectrul de activități care sunt oferite de către Republica Moldova pentru a facilita integrarea persoanelor și anume inclusiv oferirea unor sesiuni specializate din momentul în care persoana primește o formă de protecție pentru a fi explicate anumite aspecte detaliate, de exemplu, accesul la serviciile medicale sau accesul la piața forței de muncă sau elementar regulile de cultură, de reguli de comportament în societate în Republica Moldova. Atunci când persoana se află în centru de cazare, cum spuneam, atât cât el este solicitant de azil, beneficiază de suportul organizațiilor non-guvernamentale cu care birou are încheiate acorduri de colaborare. Totodată, aceste organizații desfășoară activitatea în cadrul centrelor de creație, care de asemenea au fost create în contextul implementării acordului de asociere. Dacă persoana dorește, atunci când are o formă de protecție, să intre în program de integrare, statul îi oferă posibilitatea pe parcursul programului de integrare, de asemenea, să stea în centrul de cazare, astfel că îi facem posibilitatea ca el să se acomodeze la viața ulterioară. El stă acolo gratuit, însă urmează un plan care este încheiat împreună cu autoritățile, de exemplu, angajarea în câmpul muncii, cursuri de studiere a limbii de stat, anumiți pași concret care persoana urmează să le realizeze. Totodată, statul oferă posibilitatea parcurs programul de integrare în cazul în care persoana nu este angajată să beneficieze de poliță de asigurare medicală gratuită din partea statului, plus o asistență financiară pe parcursul a 6 luni de zile. Sunt câteva înlesniri în acest sens. Exact. Atunci când vorbim despre o integrare reușită, vorbim de fapt despre schimbarea și de viziune. Vă întreb dacă încă există și dacă încă mai sunt vii acele stereotipuri care circulă despre refugiați sau solicitanții de azil. Și dacă există anumite criterii după care am putea judeca despre atitudinea populației față de cei veniți în Republica Moldova. La noi, de exemplu, persoana care trece prin activități de integrare, noi completăm fișe de evaluare necesităților și noi întotdeauna în discuțiile cu străinii care avem, dar nu vorbim doar despre persoane de sistemul de azil, ci în general migranții aflați pe teritoriu, abordăm întotdeauna aspectul ce ține de dacă persoana a întâmpinat careva probleme cu populația autohtonă, dacă au fost careva aspecte de discriminare sau impedimente în accesarea anumitor servicii. Și întotdeauna în activitatea noastră ne străduim să explicăm străinului, el trebuie să fie informat și ar fi bine ca el să cunoască tot spectrul de drepturi care le are pe teritoriu și obligații și în momentul în care nu își realizează un anumit drept, să se adreseze pentru o consiliere, informație, ajutor la noi, la partenerii de implementare, pentru facilita existența sa pe teritoriu și a se asigura integrarea sa. La nivel teritorial este o deschidere foarte mare din partea populației locale, atunci când persoana depune de asemenea eforturi pentru a se integra. În Moldova, noțiunea de integrare a fost implementată în sens dublu. Este participarea atât a străinului cât și a statului. Și atunci când străinul depune eforturi pentru a se integra, comunitatea răspunde foarte pozitiv la această deschidere. Și organizațiile, da, ați dorit să completați? Puțin. Deci, în ceea ce privește colaborarea, ce a spus Tatiana, dintre autorități și refugiați și instituțiile care monitorizează integrarea lor, noi
noi avem două exemple grăitoare de la sine. În satul Rezeni și Mereni avem două blocuri unde locuiesc 8 familii, circa 40 de persoane, și aceste persoane beneficiază absolut de toată asistența socială de care beneficiază și cetățenii noștri. Adică primarii țin la un control cum se integrează, copiii frecventează școlile din aceste localități. Am organizat niște turnee de fotbal, chiar la Ziua Mondială a Refugiatului a avut loc un turneu cu implicarea 4 echipe de fotbal și din satele vecine, de la Ministerul de Interne a Refugiaților și cu centrul nostru mai are un proiect cu UEFA și am primit asistență din partea lor cu organizarea acestor turnee. Și de ce chiar și în satele unde nu sunt așa compact cum în aceste două localități, chiar avem familii separate în diferite localități a Republicii, nu sunt probleme de xenofobie, de discriminare acestor persoane. Poate de aceea că mediul rural e mai primitor, mi-e greu să spun, dar să mă expun în acest sens, dar mediul rural este o atitudine mult mai binevoitoare față de refugiați. Despre această deschidere, despre atitudinea populației cu privire la refugiați, vă invit să ascultăm câteva păreri, ulterior revenim la comentarii. Percepția este general pozitivă, consider că este un act de umanitate și că fiecare dintre state care are o astfel de politică de primire a refugiaților trebuie să le ofere și șanse de a se integra din punct de vedere cultural, dar mai mult de atât de a se integra pe piața muncii și a deveni o forță de muncă pentru noi și un ajutor, poate de ce nu, pe viitor să constituim o societate mai puternică împreună cu refugiații. Cum ce pot să vii la noi în Moldova, fiindcă la noi în Moldova sigur oamenii din Moldova fug din țara noastră natală în străinătate, să duc jumătate din Moldova. Cum putem să ne primim pe cei care vin în clase săracușii? Noi nu avem sigur cu ce trăi. Nu știu, dar imposibil că ajutor din Moldova nu poate să aibă. Dacă vin cu intenții bune, dacă vin într-adevăr cu intențiile de a-și găsi un loc de muncă și a-și reface viața, nu văd nimic rău în chestia asta. Bine, dacă nu vin chiar în număr foarte mare, dar până acum problema asta cred că nu am avut-o. Eu sunt percepție pozitivă că timpii, adică au intenții pozitive în statul dat. Și eu socotă că statele ar trebui să ajute oamenii acestea, nu să le închidă precum Grecia sau alte țări europene care au închis accesul la persoanele refugiate. La mine apărea altă întrebare. Deși unii oameni așa des vin în țara noastră și stără cumva să se extindă, vorbesc îndeosebi despre arabi, da? Asta e întrebare pentru mine mai interesantă, că ei se extind pe toată lumea și nu contează, e război, nu război, ei au așa o intenție mai agresivă de a-și extinde teritoriile. Dar dacă sunt refugiați și nu fac nici rău țării noastre, e ok. Atâta timp cât respectă legea și nu ne încurc pe noi, nici o problemă. Pot să trăiască. Pentru început trebuie să aibă unde trăi, cred că trebuie să aibă cu ce să ocupe un lucru, pentru că dacă stau pe drumuri, cum vedem cum stau pe Europa, începe a face prostii, nu? Dacă reușești să-i încadrezi într-o activitate, eu cred că e bine. Am avut păreri diferite, am avut păreri de a accepta, de a respinge, dar și păreri condiționate cumva. În acest sens, stimați invitați, organizațiile internaționale, ONU a demarat mai multe campanii de sensibilizare, invitații spre acte de umanitate din partea populației. Vorbesc și despre campania 2 miliarde până la refugiu. A invitat oamenii să cumva să cunoască parcursul pe care îl fac acești refugiați până la o țară de destinație. Există în Republica Moldova anumite campanii de informare, de solidarizare, campanii care vin cumva să elimine miturile și stereotipurile care circulă? Da,
Noi încercăm să realizăm astfel de campanii, susținuți fiind de Agenția ONU pentru Refugiați. În deosebi, campaniile acestea au loc în vară, când la 20 iunie marcăm Ziua Internațională a Refugiatului și atunci sunt mai multe activități pentru sensibilizarea opiniei publice, pentru informarea populației despre cine sunt refugiații, de unde vin, de ce trebuie să-i primim, pentru că ați văzut în reportajul precedent, lumea nu prea înțelege de ce vin în Republica Moldova și cu ce putem ajuta atunci când nu ne putem ajuta proprii cetățeni. Și de aici putem deduce altceva. Dacă refugiații aleg să vină în Republica Moldova, unde este greu, vă dați seama de unde pleacă? Unde este și mai greu. Se percepe în comparație. Da, exact. Într-adevăr, în același sens, putem vorbi despre anumite mecanisme de apărare și securitate pe care există sau care au fost acele mecanisme ulterior implementate pe parcursul anilor astăzi și care sunt existente și funcționale în Republica Moldova? Doamna Cemaș. În primul rând, cred că aș concretiza că un refugiat care vine în Republica Moldova nu este obligatoriu vine pentru asistență financiară. Pentru că este persoană care... Sunt cazuri când persoana are resurse financiare care poate să întrețină și a inițiat afaceri pe teritoriul Republicii Moldova. Deci, un refugiat nu înseamnă obligatoriu un om sărac care vine pentru bani. Asta e o regulă generală aplicată în toate statele. Atunci când o persoană intră pe teritoriul Republicii Moldova și solicită azil, ea este înregistrată la Biroul Migrație și Azil și este demarată procedura internă de examinare a cererii, care, pe lângă faptul de examinare a informației din țara de origine cu privire la persoană, este acumulată informația referitor la persoană, ce sub aspect de securitate, elemente de analiză dacă persoana nu a comis careva acte care sunt contrare legislației Republicii Moldova sau acte contrare legislației internaționale care ar merge sub clauzele de excludere de la acordarea unei forme de protecție pe teritoriul Republicii Moldova. Procedura este standard, examinarea are loc în comun cu mai multe subdiviziuni ale Ministerului Afacerilor Interne, inclusiv cu Serviciul de Informație și Securitate, și este luată o decizie pe caz. Fiecare caz este examinat individual și se ia o decizie în dependență de situația acumulată la dosarul persoanei. Stimați invitați, am putea face o referire și la capacitatea statelor din proximitatea Republicii Moldova, care de asemenea oferă azil pentru refugiați și solicitanți, și ne spuneți dumneavoastră, evident, totul se percepe în comparație, cum ați spus. Aleg ei să meargă în România sau în alte țări apropiate Republicii Moldova? Eu cred că, nu cred, dar știu cu exactitate și din discuțiile cu colegii din România, nici România nu este o țară de destinație, dacă vrem să credem aceasta. Pentru că nici România nu este cea mai prosperă țară a Uniunii Europene și atunci când ai posibilitate să pleci undeva unde este mai bine, pleci. Dacă nu, te acomodezi acolo unde este. Altceva, că România, ca și țară membră a Uniunii Europene, beneficiază de fonduri europene pentru integrarea refugiaților. Și fondurile acestea ajută țara să realizeze acțiuni de integrare. Ajută țara să deschidă locuri de muncă, ajută țara să realizeze careva acțiuni sociale. Republica Moldova, din păcate, nu are acces la aceste fonduri și suntem nevoiți să ne descurcăm pe cont propriu. De aici apar și întrebările de ce nu realizăm una sau de ce nu ajutăm refugiații cu altceva. Nu avem fonduri. Când le vom avea, nu știu, nu la mine întrebarea, dar până când, în afară de bine că îi primim, mai sunt și locuri și zone unde ar trebui să depunem mai mult efort, unde statul, Republica Moldova, ar trebui să depună mai mult efort. Vorbesc de asigurarea socială a refugiaților, pentru că avem refugiați, după cum ați văzut în reportaj, avem și refugiați copii, avem și refugiați bătrâni de vârsta a treia, care nu pot să se întrețină, să se auto-întrețină. Avem refugiați bolnavi, grav bolnavi, care vrei, nu le lași să moară în stradă, trebuie să-l ajuți, trebuie să-i acorzi asistență medicală.
De aceea încă avem unde să depunem efort pentru a îmbunătăți situația. Vorbim într-adevăr despre acte umane în primul rând. Exact. Doamnă Silvestru, în cadrul centrului, acele activități, acțiuni pe care le desfășurați, vin cumva să completeze sau ne spuneți dumneavoastră dacă vin cumva în parteneriat cu acțiunile, cu asistența pe care o primesc acești oameni din alte țări? Aveți anumite practici, poate cu alte organizații internaționale? Primul nostru partener de implementare este Înaltul Comisariat ONU pentru Refugiați și noi lucrăm în contextul să completăm ceea ce nu poate acoperi statul. În ceea ce a spus domnul Pali, anume cu asistența socială și medicală, acum desfășurăm niște activități anume pentru a acoperi acele goluri în ceea ce privește anume solicitanții de azil. Dacă cu refugiații și beneficiarii de protecție umanitară chestiile sunt mult mai clare, cu solicitanții de azil încă sunt niște goluri pe care noi depunem eforturi să le acoperim. Și bine, noi nu ne putem alinia la practicile unor țări europene care din prima zi își asumă din surse proprii să acopere aceste goluri, pe când Republica Moldova este în situația în care este, dar oricum cred că trebuie de mai lucrat anume pe lărgirea cadrului legislativ și pe implementarea lui în practică anume. Da, cam atât. Odată ce am vorbit despre caracterul, despre motivele pentru care aceste persoane aleg să vină în Republica Moldova, s-a menționat de foarte mult despre caracterul de conflict al țărilor în care se află acești oameni. Vă întreb în același timp dacă în situația schimbărilor climatice am putea vorbi despre faptul că în viitorul apropiat Republica Moldova ar putea primi cereri de a oferi azil și protecție acestor persoane? Nu știu dacă putem vorbi despre faptul că Republica Moldova ar putea să primească astfel de refugiați, dar faptul că recent adunarea generală, sau mai bine spus la nivelul ONU s-a decis că schimbările climatice pot fi motiv de a solicita azil și persoanele care au plecat din țara sau din zonele sale natale pe motiv că schimbările climatice nu le permit sau schimbările care s-au întâmplat nu le permit să locuiască acolo sau viața lor este expusă riscului, da, aceste persoane sunt considerate refugiați. Vor fi la noi astfel de refugiați sau nu? Vom vedea. Există, de fapt, vă întreb, anumiți indicatori pentru care acești oameni ar alege Republica Moldova sau România sau țările din apropiere? Nu știu, cum a spus doamna Ciumaș, mulți din cei care au solicitat azil în Republica Moldova au avut careva conexiuni cu Republica Moldova sau este căsătorit cu cetățeana Republicii Moldova sau și-a făcut studiile aici și mai are un prieten, doi, sau cunoaște limba. Deci așa, cam din cei cu care am discutat eu, cam astea au fost motivele care mi-au fost relatate de ce am ales Republica Moldova. Trebuie să recunoaștem că mulți nu aleg Republica Moldova, mulți fug până unde îi ajung bani să ajungă. Pentru că vă dați seama, un refugiat din Afganistan cheltuie mii de euro sau mii de dolari ca să ajungă în Europa, exact așa refugiații din Siria, exact așa pentru că îți plătești un bilet de avion costă. Exact așa refugiații din alte părți. Nu putem spune că toți cei care s-au stabilit în Republica Moldova au ales Republica Moldova. Au avut drept scop să ajungă în Republica Moldova. Stimați invitați, vorbim și despre programele naționale de integrare în comunitatea refugiaților în România. Discutăm cu Gabriela Leu, responsabil comunicare al Înaltului Comisariat pentru Refugiați ONU România. Doamna Leu, vă spunem bună seara! Bună seara și mulțumesc pentru invitație. Cu mare drag. Doamna Leu, vă rugăm să ne spuneți care este portretul refugiaților sau solicitanților de azil în România. Dacă privim așa în ansamblu populația de refugiați din România, putem spune că în general aceștia provin din țări aflate în conflict precum Siria, Irak, Afganistan.
sau țări afectate de conflicte, Siria, Irak, Afganistan. Ajung în România familii, ajung femei cu copii, bărbați, oameni în vârstă, deci nu există o anumită categorie de vârstă care să domine, în general. Aceasta ne spune faptul că acești oameni, de fapt, fug din țara lor, indiferent de vârstă, indiferent de statut social, de cele mai multe ori, în dorința de a ajunge într-un loc sigur în care să-și poată continua viața. România nu are un număr extraordinar de mare de refugiați sau un număr de cereri de azil la fel de mare ca în alte țări din vestul Europei, dar putem spune, de exemplu, dacă vă interesează, din 1991 și până în prezent, aproximativ 9.000 de persoane au primit statut de refugiat, adică protecția statului român. Dintre acestea se estimează că în jur de 4.000 mai sunt în acest moment în țară. Acestea nu sunt niște cifre impresionante. Cu toate acestea, România s-a pregătit și se pregătește în permanență prin legislație, prin programele, proiectele pe care le derulează pentru a-i ajuta, pentru a-i asista, a-i primi cât mai bine pe aceștia. În drumul lor spre o țară sigură, în această fugă, cum ați menționat și dumneavoastră, refugiații se confruntă cu mai multe probleme. Doamna Leu, care este asistența juridică, socială, de care au nevoie când ajung într-o țară de destinație? Primul lucru important în momentul în care ajungi la granița unei țări este acela de a avea acces pe teritoriul țării respective. Acesta este un drept fundamental. În momentul în care persoana ajunge în țară și solicită protecția statului respectiv, deci solicită azil, în România intră într-o procedură care se numește procedură de azil. Aceasta este în totalitate în responsabilitatea statului român, a Inspectoratului General pentru Imigrări. În urma acestei proceduri, persoana respectivă va fi, deci cazul sau povestea acestei persoane situația va fi evaluată și există două căi posibile, aceea de a primi protecția statului, respectiv de a fi recunoscut statutul de refugiat sau nu, în cazul persoanelor care nu se califică pentru acest statut de refugiat. De-a lungul timpului și chiar și în prezent există, desigur, asistență de natură juridică în anumite cazuri, asistență pe care o oferă partenerii din societatea civilă, deci ONG-uri, dar trebuie să spun că procedura de azil din România, noi colaborăm de foarte mulți ani cu autoritățile din România, cu autorități și cu actori implicați în derularea procedurii de azil și există modalități de audit a acestei proceduri de azil, audit realizat în cooperare cu Inspectoratul General pentru Imigrări. Deci aceasta este procedura de azil de-a lungul timpului, a fost în permanență îmbunătățită. Doamna Leu, avem chiar acum în imagini povestea tinerii din Afganistan care a primit o bursă de excelență din partea statului român. În acest sens, vă rugăm să ne povestiți cât de important este crearea acestor programe naționale de integrare în comunitate pentru aceste persoane, pentru că sunt povești frumoase, povești de succes, care trebuie cumva duplicate și trebuie multiplicate. Da, pentru noi ne-a făcut o mare plăcere să povestim ceea ce se întâmplă cu Fareșta. Fareșta este o tânără din Afganistan care a avut bucuria și, cum să spun, chiar onoarea de a primi o bursă de studiu din partea Universității de Vest din Timișoara. Aceasta este o inițiativă care a fost urmată apoi și de o universitate din București, iar munca noastră în acest an este de a
extinde aceste programe de burse pentru refugiați și cu ajutorul altor universități. Pentru a înțelege cât de important este acest pas, putem spune că la nivel mondial numai 3% dintre refugiați au acces la învățământul superior, în timp ce procentul din populație este de 37%, deci 3 față de 37%. Este foarte greu pentru refugiați să urmeze studii superioare, să meargă la universitate, se confruntă cu problemele cu care s-a confruntat de altfel și Parești, așa anume faptul că trebuie să învețe limba statului respectiv, în acest caz limba română, să găsească un loc de muncă, să muncească pentru a se susține, nemai având de cele mai multe ori rețeaua aceea de susținere, de suport. Și cineva din platou, dintre invitații dumneavoastră, povestea despre faptul că refugiații se orientează de obicei către țări unde au pe cineva. Este foarte important să primești să ai acea susținere de început până când te pui pe picioarele tale. În cazul studenților mai există și dificultăți legate de natura statutului de refugiat, și anume nu toți dintre ei sau foarte puțini dintre ei pot să plece cu acte de studii sau pot să dovedească studiile pe care le-au avut în țara respectivă. Și atunci, faptul că un refugiat reușește să-și continue studiile sau să meargă să facă o facultate este un lucru extraordinar și este o ocazie foarte importantă pentru această persoană de a avea o viață împlinită mai târziu. În ceea ce privește colaborarea cu instituțiile, cu Ministerul Educației, noi am pregătit, deci Agenția ONU pentru Refugiați, am pregătit un kit educațional de predare a noțiunilor despre refugiați. Este foarte important, după cum v-am spus, nu avem foarte mulți refugiați în țară, astfel încât toată lumea să înțeleagă, să cunoască refugiați, să știe ce este cu ei. Am pregătit acest kit de predare în școli și împreună cu inspectoratele educaționale, deci din Ministerul Învățământului, distribuim aceste kituri și lucrăm cu profesori din diferite școli din toată țara pentru predarea noțiunilor, pentru ca elevii să înțeleagă mai bine ce înseamnă să fii refugiat, cine sunt aceștia, de unde vin și așa mai departe. Sunt foarte importante aceste inițiative, pentru că, de fapt, o înțelegere mai bună a refugiaților și a problemelor cu care se confruntă este un pas spre crearea unor comunități plinitoare. Și, de fapt, integrarea refugiaților într-o țară depinde în mare măsură de felul în care sunt primiți. Doamna Leu, vă mulțumim frumos pentru această intervenție. O seară frumoasă vă dorim în continuare, estimați invitați. Practic, suntem la finalul acestei emisiuni. Am văzut un exemplu prin care a fost spusă o poveste. Fiecare refugiat poartă în sine o poveste și odată ce ajunge această poveste către public, ar putea fi un exemplu prin care putem rupe și sparge și elimina stereotipuri. În concluzie, vă rog pe fiecare dintre dumneavoastră să veniți cu un gând, un apel pentru cei care ne ascultă, un apel către umanitate, către solidaritate, de a fi mai prietenoși față de acești oameni. Doamna Ciumaș. Cred că ar fi să fim deschiși și să acceptăm pe cel care este alături de noi, indiferent de țară de unde provine și ce reprezintă persoana dată. Mulțumim. Domnul Palei. Nimeni nu alege să fie refugiat. Scuzați. Nimeni nu alege să fie refugiat și trebuie să fim conștienți că refugiatul pe care îl avem în față, dacă avem un refugiat în față, nu a ales să vină la noi în țară. De aceea trebuie să-l tratăm ca pe o persoană care se află în pericol, care se află într-o situație complicată și grea și să-l ajutăm cu ce putem. Mulțumim, doamna Silvestru. Fenomenul refugiului, țara noastră a cunoscut în 91, când persoanele cu naționali de-ai noștri de pe malul acela au început să fugă pe malul acesta, au fugit și în România, și în Ucraina, și în Rusia. De aceea noi cunoaștem acest fenomen pe propria piele și trebuie să înțelegem că refugiații sunt ca noi și sunt unii dintre noi. Stimați invitați, mulțumim pentru prezența în această emisiune, mult succes în activitatea pe care o desfășurați. Domnilor, vă mulțumim pentru atenție. O seară frumoasă!
Expoziția Comics Connection